Salutare și bine m-am regăsit la un nou episod. Astăzi ne jucăm mobiul ăsta care vreau să-l termin. L-am făcut așa și de ce? Pentru că ca să nu vă plictisiți voi. Și nu uitați să dați pe butonul de like și de abonare și de subscribe. Și urmăriți-mă și pe canalul meu secundar, că am un canal secundar. Și am și două canale secundare unde postez cam puțin zilnic și pe ăsta postez și abia aștept să fac 20 de clipuri. Mai am încă 2 clipuri să le postez și fac 20 de clipuri. Și hai să-i dăm podul și dăm podul. Ăsta e foarte așa. Obiul ăsta e foarte lung și m-am gândit să-l fac așa ca să nu vă ca să nu dureze ceva timp. Uitați, ca să nu dureze ceva timp, cred că nu durează. Ca să nu dureze, bro, cum fac eu săritura asta? Bă, ăștia drept troll? Dar abia trecut un minut. Bro, nu știu cum făceam săritura aia, dar ați văzut că nu puteam să o fac? Bă, deci uitați-vă cât de mare e. Uite, trebuie să stau, uite așa, hop. Trebuie să stai foarte. Uitați, gata, am reușit. Pe ce mai zici? Pe ce mai zici, măi, Nenicule? Că mă pricep, n-ai ce să zici. Hop. Easy peasy. Și dă frumos, n-am nicio treabă. Bro! Mamă. De ce? Nu checkpoint. Bro, ce se întâmplă aici? Ce aici trebuie să mă pun? Bro, aici, da, aici. Nu știu ce naiba trebuie să fac aici. Da, că nu m-am jucat obiul ăsta. Cred că dă ceva timp și nu mai știu. Dar uitați-vă, eu sunt ăsta mic, o să postăm și de toate. Cred că când am făcut primul episod era mort de Brawl Stars. Vreau. Bun. Și uitați, ăsta e Digi pe bla. Uitați. Tată. Foc, ăstea cu foc. N-ai ce să zici de ele. N-ai ce să zici de ele, chiar. Sunt foarte apropiate astea cu foc și e cam nebun. Op, 2 minute și ceva așa de... Wow, mamă. Uf! Bă, ce mă enervează că sara în continuu. Dacă eu dau o dată space, uitați, sare în continuu. Op, babă. Wow, ce enervant e. E foarte enervant obiurile astea pentru că sunt foarte lungi. Câteva sunt foarte scurte, dar câteva sunt lungi. Și astea lungi mă enervează foarte mult. Că sunt foarte lungi, dar sunt și foarte grele. Vă zic sincer, astea ca ăsta e foarte greu, dar n-am ce să zic. N-am ce să zic, uitați ce grele. Uitați. Deci, nici ăsta nu poate iata. Uitați. Bă, ați văzut, am sărit doar. O să pun stop. Bă, nu știu dacă o să pun stop. Ușor. Trebuie să fiu. Uite, bă, bun, am reușit, în sfârșit. Păi, zile mă scuzi, eu nu mă dau pe tu niciodată. Pentru că intrăm în gura dragonului. Hai să intrăm în gura dragonului. Ia uite-l, bă, ce dițuri așa. Hai că partiu, deschid eu. Hei! Bro! Are scheleți înăuntru, am văzut. Stai ăla. Am atins checkpoint! What? Am atins checkpoint-ul! Am atins checkpoint-ul, dar dacă ți atinge o bucățică, îți atinge checkpoint-ul normal. Bro! Dar a trecut 4 minute așa de repede. Nu înțeleg de ce trece așa de repede minutele.
dacă scoate el like sau link sau oricine pese, o să reacționăm, vă zic sincer. Da. Deci dacă nu filmez eu seara, înseamnă că n-am timp. O să pun o filmare cu un brawler, că am postat o filmare cu un brawler, dar vreau să o postez, dar că nu aveam net și nu mergea o leacă. O postez, cred că acum. Bă, vine, bă, fix la scheletele ăla mă face și că nu mă dea bătut. Deci, hop, bro, hop. Bă, bro, ați văzut că alunec după scheletele ăla? Alunec, bă, ăla. Deci, uitați, deci sar una, sar două. Și uitați, ăla, ia uite. Uitați, ați văzut ce fel a alunecat? Nu mai zic nimic, că sunt obosit. Uop! Bro, watch. Am mai văzut asta cu gheață acum 2 ani. Am mai jucat și am intrat și eu în gura asta și am mai văzut asta cu gheață. Și vremuri bune să mor eu. Vremuri bune. Spuneți voi în comentarii dacă nu vă dor de vremurile voastre cu mama voastră. Bro, mamă, ce mari sunt! Bro, nu știu ce naiba sunt astea. Dar asta ce fel să o vede în asta e, parcă zici că e gelatină. Bro, astea sunt o leacă mai mici și trebuie să avem grijă. Următor! Astea sunt câteva mici și trebuie să ai grijă. Wop. Asta sunt cam puțin așa ușoare. Dar pentru jucători nu. Trebuie să faci. What? A ieșit în dragon, adică trebuia să ieșim din dragon și uite, a ieșit prin coada lui, ori era ruptă coada lui și e mort. Nu știu. Și nervos. Zice... Am postat un video foarte amuzant pe canalul meu ăla mic. Secundar, că eu am și un canal secundar unde postez cam zilnic, dar și pe ăla mai secundar. Acolo nu postez Roblox sau Roblox sau Brawl Stars. Acolo pun doar story time-uri. Când spun că bla bla, când spun că bă, unde mă duceam eu? Nu știu unde mă duceam. Sunt curios ce e acolo. Sunt curios oare ce la final acolo. Sunt curios. Nu știu ce poate să... Bro. Bă, uitați că a intrat și ăsta. Bun, hai să vedem. Da, pot să scan. Eu nu pot să fac de asta. Eu, după cum vedeți, nu pot să-mi fac canal de YouTube. Dar nu pot. Uitați, e fake ăsta. E fake, adică te face să te faci. Dar eu filmez acum și avem 9 minute. 9 minutele. Cred că ăsta o să fie cel mai lung vlog. Uite. Uite-l. Aici, da, aici. Hai să intră. Wow! Ișmechere. Obiul, câteva ori. Sunt fan obiurile, dar numai cât te dă pe... Ăla-i cu aripi, dacă nu mă înșel, ori dragonul care a mai fost noi. După aia să-i aduci telefonul tataia că te omoară. Da. Bun, scuzați-mă că am zis da, pentru că era mama mea și mă...
10 minute? Asta e cel mai... Bă, uitați la ce ochi are. Îl vedeți? Îl vedeți ce ochi are și ce dinți are? Ăla are dinți mai mari. Are dinți de vampir. Hai să vedem. Dacă nici drumul ăsta nu ne-a făcut un minut. Am terminat obiul! Am terminat obiul! Ia să vedem ce mai avem noi. Deci avem de ăsta. Hai să ne luăm toate astea. Hai să ne luăm și ăsta. Și să ne luăm și regile. Ăsta. Nu vreau albastru. De ce nu pot? Ce repede! Bam! Bam, ăsta sare. Ia, ăsta ce face? Ia, cu ăsta? Nu vreau. Da, am checkpoint aici. Hai să, da, putem să... Bă, n-are de la... ăsta ce e VIP? Ce e ăsta? Ăsta e VIP? Cumva? Nu știu. Cred că trebuie după ăsta. Mi-am luat steluța! Am luat stea. Ia, dacă o să pui muzică. Ați văzut ceva? Ia uita. Ia. Uitați. Uitați, leacă. Și putem să sărim. Am sărit după artă, ești prost. Ce funny a fost obiul. A fost o leacă funny, dar ne. Vă pup. Pa! O să facem și video ăsta. Chiar acum o să postez și ăsta.